Bună și bun venit într-un nou vlog. Astăzi este frumos afară, vroiam să pictez, vroiam să fac o mulțime de lucruri, dar e deja, cred că aproape 4. Însă vreau să profit de cât mai e încă soare și cât e lumina asta bună și vreau să pozez toate și materialele și danteluțele pe care le am, ca apoi să eventual să le editez în Photoshop și vedem ce obținem. Dar, da, nu îmi găsesc ochelari mai nou și tot astăzi aș vrea să termin și husa aceea pentru mașină și să și pictez pentru școală, pentru mâine, pentru că pe Gao cred că o să le iau la Pitești, în cel mai rău caz. Da, asta o să fac acum. Mi-am pus o hârtie din aceasta și așa o să fotografiez aici la geam, pentru că se vede mult mai bine decât pe masă, cred. O să încep cu materialul ăsta și deși are chestiile astea roșii așa ieșite, o să încerc să le scot în Photoshop și o să văd, dar aș vrea să am materialul ăsta ca și print, așa cum e el. Și deși am tăiat materialul ăsta, am tăiat câțiva trandafirași, dar am lăsat câțiva tocmai ca să pot să fac așa cât de cât o imagine la el. Oricum era tăiat un trandafir din asta, dar o să văd eventual, poate fac un strip din acesta așa, o să văd cum îl scot la în Photoshop. Nu știu cât reușiți să vedeți, am reușit să fotografiez câteva. Nu știu cât de bine se vede. Le-am fotografiat doar pe cele care stăteau drepte, pentru că deși le-am călcat, și ați văzut că le-am călcat, cum le-am împăturit a rămas dunga aia de împăturire, așa că va trebui să le calc și să le fotografiez în aceeași zi, în aceleași momente. Așa că astea o să le las mai pe vară. Oricum le-am fotografiat pe cele pe care le voi folosi în jurnalul acesta cu grădina secretă. Vedeți că până mi-am dat seama că de fapt era cea de deasupra. Am mai tăiat încă o chestie din asta, o să văd la ce le folosesc. Dar
Mi-am să aminte că, ca să văd unde este chestia aia pe care am făcut-o. Am făcut chestia asta ca să fac, să fie ca și o... Și acum cred că am făcut-o prea mică. Sau? Nu. Ca să fie ca și o toartă din asta. Cu ajutorul căreia să ridic căpăcelul. Așa că mă gândesc că vreau să o cos pe acest material și de-abia apoi să pun materialul ăsta. Așa că va trebui să oprim și până la urmă o să folosesc boldurile pentru că parcă sunt mai sigure decât chestiile alea, cel puțin pentru mine. Și chestiile astea vor veni în tip, practic, ca să nu iasă când o tot trag. Ok. Și va fi așa. Bun, bag mașina de cusut în priză și ne apucăm, că nu știu dacă mai pictez, vedem. Aseară nu am mai cusut pentru că după aia am vorbit cu o oră cu maică mea și n-am mai avut nicio treabă. Dar îmi luasem chestia asta ca să o pun în colțul la duș, la cabina aceea de duș și bineînțeles că a venit incomplet. Așa că am fost să-l returnez și mi-au dat altul loc. Și mi l-au și desfăcut acolo ca să verificăm, așa că vreau să pun chestia asta, dar înainte, pentru că deja e 9 ceasul, seara, că am fost la shopping, dar shopping haul o să-l aveți pe Magda Journaling pentru că sunt foarte multe chestii pentru jurnale. Așa că o să fie pe acel canal. Însă acum vreau să termin cusa asta pentru mașina de cusut și apoi o să încerc să asamblez chestia aia, să vedem dacă funcționează. Și azi am fost la școală și vreau să vă arăt lucrările pentru cartea pe care vreau să o fac, cu jurnal la Pairi și nu știu exact unde sunt imaginile. Aceasta este una dintre lucrări. Aveam și imaginea undeva. Aici. Nu mai știu exact unde sunt imaginile, dar vreau ca aceste lucrări să fie mai mult așa ca niște umbre, în genul acesta. Mă refer la clădiri. Deci așa arată poza, toate sunt făcute de prietena mea Juno și așa arată desenul. Sunt în acuarelă făcute. Apoi o altă lucrare este aceasta cu Yang, îngrijitoarea ursuleților panda, prietena mea Jono. Aici tot Jono cu un cățeluș. Aici eu cu o altă prietenă, cu rățuștele. Sincer îmi place tare mult cum au ieșit chestiile astea. Și îmi place că se fac rapid așa, nu stai o veșnicie pe ele. Acestea sunt lucrările micuțe și aceasta este pe un A3, eu cu Yang.
Și mai am un lucru, asta. Și am început-o astăzi la școală pe asta. Dar încă nu am terminat-o. Mă gândeam să fac și să am pictat, cred că 2 lucrări, primele 2 lucrări le-am pictat pe canalul acela Magda Art Space. Aceasta și aceasta. Restul nu le-am mai pictat, că am făcut multe din ele la școală. Dar mă gândesc să îmi iau la Pitești măcar 2-3 lucrări și atunci o să le fac și pe canalul ăla, cel puțin. Vreau să am măcar o parte din lucrări făcute și acolo, ca să am așa eu un fel de jurnal, ținut al unui jurnal. Mai am încă mult de lucru la asta nu mai am foarte mult. Și mai am încă una de făcut, sau cred că chiar 2, din acestea mai mari cu portret, gen așa, A3. Și după aia voi începe să fac, am ceva plante, pentru că animaluțele m-am gândit să le fac pe o pânză. Și am o pânză în atelier, o să încerc pe aia, dar trebuie să-mi cumpăr tuș alb, așa că va trebui să mai aștepte toată treaba. Dar da, ei, am început să fac, în sfârșit, după o jumătate de an. Așa arată casa unui artist, plină de dezastre. Gata și husa mea pentru mașină. Foarte multă muncă și cum nu știu să, adică eu am învățat să trag singură la mașină, deci sunt multe lacune pe care le am, așa că din păcate a ieșit partea asta mai lungă. Sincer nu știu ce am măsurat acolo, așa că de fapt a ieșit asta mai lungă, partea asta de deasupra. Și a trebuit să fac tot felul de artificii ca să o fac, dar asta este. Dar așa arată. E cam strâmtă jos. Sincer, nu știu de ce e strâmtă. Tot pentru că nu am măsurat probabil cum trebuie sau ce știu, am băgat mai mult lativ. Cred că din cauza asta nu am lativul cum trebuie, dar sunt mulțumită. Mă bucur că am făcut-o ca să nu se mai pună praful pe ea, pe mașinuță și e acoperită în întregime. Așa că am terminat. Mai aveam de cusut o chestie și chestia asta pe care am făcut-o am tăiat-o din greșeală mult mai mică și mă gândeam să o păstrez tot așa pentru copertă de jurnal sau eu știu altceva, dar nu mai cost că deja e 10:30 seara și cred că vecinul a luat-o razna. Ce mă terorizează pe mine vecina, așa îl terorizez eu pe ăsta săracul de jos. Dar da, I'm happy. Și acum pe canalul Magda Journaling pentru un shopping haul, că bineînțeles iar am făcut ravagiu.
Thank you.